Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi suntem în parcare. Astăzi avem pe cineva nou. Da, Maria. Salut! Hai, vină! Și aici suntem cu bicicleta. Bicicleta ta. Da. Este foarte caterincă. Face glume pe orice. Așa că să nu o băgați în seamă uneori. Nu spune asta, să nu te aud. Yep. Lasă. Să nu te aud. Da. Și da. Să nu te aud. Ne vom da pe biclă. Și eu, pentru că trebuie să țin telefonul, că nu filmez cu altceva. Și eu trebuie să zbor. Și tu ar trebui să... Da. Să zbor. Mai mult sau mai puțin. Și asta... Ce faci, Bibi? Și asta e episodul. Îmi place? Nu. M-a plăcut că v-a plăcut. Nu e. Nu ăsta e. Hoc. Nici măcar 2 minute. Ce episod e ăsta? Și îl pui pe YouTube? Da. Dar nu ne ducem departe. Ea nu știe ce e de făcut. Ne ducem încolo? Nu știe. Păi, da. Cam atât vom face pentru că n-avem altceva. Așa că că voi băga viteză maximă. Pentru că, din păcate, pentru că n-am 10 ani momentan, nu pot să mă plimb mai mult din jurul blocului. Nici dacă aș vrea n-aș putea, pentru că este starea de crize. Opa. Țopuri, multe țopuri. Așa, vine și o mașină. Așteptăm un piculeț. Gata. Băgăm viteză un piculeț. Eu mai aud o mașină care n-a venit încoa. Deci e bine. Și ignorați-o pe Maria, pentru că suntem decât noi doi, așa că da. Că mă place, că m-a plăcut și te... Da. Nu e vină! Ups, opa. Ești cu telefonul și nu e foarte ușor. Maria, nu mai ține de ghidon. Uitați-l pe fața ta. Și arăți bine. Tipic Maria. Să nu te aud. Tipic Maria. Să nu te aud. Măi, să nu te aud. Apropo, tu realizezi că asta va fi în toată lumea. Nu doar în România sau în zona asta. Toată lumea. Abia aștept. O să se pe o hârtie care vă scrie Maria. Mai este un grup. Dacă vă susținere, o să facem și cu grupul episoade. Da, te vă las și spune el. Nu m-am întrebat. Stupid. Să nu te uit. Stupid, măi. Acum te fucălesc, dacă mai spui o dată, acum te spălesc. Mie-mi spune asta pumnilor. Uite că arată. Bine ești. Mie-mi spui? Te văd că pui pe YouTube, să nu te gândești. Bă, să nu te gândești că pui pe YouTube. Așa. Bun, și da. Asta a fost o reacție neașteptată. Păi bun. Pentru că n-am avut mare chestie și multe episoade, nu prea să am canal de gaming, pentru că mi-e foarte greu. Așa că da. Dacă vreți, ne mai auzim și cu alte episoade în
parcare cu Rareș. Pa, pa!